căutăm pe doamna Ștefania. Ai, ce capul meu! Mulțumesc că ați venit. Noi suntem echipa surpriză la domiciliul Stende, un strop de magie și ne-a trimis cineva cu o surpriză la dumneavoastră. Aveți idee? Cred că da. Am niște prieteni. Ia tu șampania, mami. Da, puteți să... Da, să pun buchetul. Da, da. La mulți ani, draga noastră prietenă! Mâine pentru tine e o zi specială și ne bucurăm că faci parte din cercul nostru de prieteni. Îți dorim să rămâi o prietenă la fel de bună, să ne susții cu un cuvânt atunci când e nevoie și că pur și simplu ne ești alături în aventura aceasta numită viață. Îți dorim să fii sănătoasă și plină de viață și energie, cu zâmbetul pe buze, la fel cum ești acum. Să ai în jurul tău prieteni devotați cu care ești pe aceeași undă și oameni buni, adică cum suntem noi. Să ai o sănătate de fier, zile senine și iubire adevărată că meriți din plin. Cu tot dragul, al tăi prieteni. Cami și Ionela. Ionela, Cami, Traian, Sorin și Ari. Da, mulțumesc mult. Și tot din partea lor mai aveți și o melodie. Au fost mai mulți puțini, au rămas prieteni adevărați. Oricând îi sun, mă pot baza, suntem ca niște frați. De prin liceu umblam teleleu, departe de casă, fără un leu în buzunar. Ce viață frumoasă e dedicată celor care dau culoare vieții tale. Pentru ei pahare sus, prietenia, piatră rară. Ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Prietenia, piatră rară. Ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Le transmiteți un Le mesaj. mulțumesc din suflet și sunt ca niște surori. Am mai multe prieteni, dar ele sunt mai speciale. Echipa surpriză la domiciliu Stende, un strop de magie, și celor care au Îmi cer scuze că am puține emoții. și vă așteptăm și cu alte surprize. Mulțumim și le mulțumim pentru surpriză și așteptăm să facem pe plăcere.